Acum, în continuare, tot pe tabul de achiziție, am rămas la tabul de rețele de socializare, în care vom da click pe prezentarea generală și putem vedea numărul de sesiuni de pe fiecare rețea de socializare în parte. Și aici avem surse prin intermediul unei rețele de socializare, conversii și așa mai departe. Pe lângă asta avem recomandări din rețea, vom da click pe acest tab, putem afla multe recomandări din rețea. Vedem practic ce recomandări avem de pe social media, toate sesiunile, landing page, pe ce pagini ajung oamenii de pe social media, foarte important pe efortul de marketing de pe social media, să vedem pe ce pagini ajung oamenii, pe aceste trei pagini. Dacă avem traseul de datorilor, trebuie să monitorizăm și acesta. Vedem că traseul de datorilor este în felul următor. Intra pe aceste pagini, apoi am mers pe celelalte pagini de pe site-ul meu. Pe lângă asta, dacă avem cumva campanii, cumva de plătite sau cu anumite chei organice, putem vedea toate campaniile care le avem pe active în momentul de față și care trebuie monitorizate. Spre exemplu, nu avem nicio campanie și nu avem ce să monitorizăm. Acum, dacă vom merge în tabul de comportament, dacă vom merge pe tabul de comportament în video următor, vom vedea cum se comportă oamenii pe satul meu, ceea ce este foarte important să știm ce fac oamenii pe satul nostru.